Tu ești tăcerea credințelor mele, pe care le risipesc și le adun din nou în mine, cu fiecare cuvânt ce te cheamă, cu fiecare surâs ce te așteaptă. Tu ești un ochi deschis spre întunericul sufletului meu, sub ploapa căruia se zbat zvonurile însângerate ale visurilor. Tu ești poate însuși dragostea mea, care crede numai în tine, limpezându-și apele în frânturile surâsului tău. Îți port uneori pașii în priviri și surâsul în joc de petale îți dărui zâmbete și îți fură amintiri ascunse în șoapte domoale. Sunt zâmbet și lacrimi pe același obraz, sunt râs și durere și vise, sunt pusă pe șotii și plină de haz și tristă de genele închise. Sunt basmul frumos dorit de un copil, sărutul furat la întâmplare, sunt scrisul stângaci în nopți de april, sunt prima și ultima floare. Sunt mâinile tale duioase și reci, sunt noapte ce nu o poți rosti, sunt visul purtat în gând de amândoi, sunt miezul de noapte și norii de zi.